Doamne ajută, fraților! Deci, ca să spun de la început, ceea ce voi arăta aici și tot ce voi exprima sunt gândurile și opiniile mele. Nu sunt niște afirmații, e ceea ce gândesc eu în urma a ceea ce am văzut la televizor. Iar Constituția României, prin articolul 30, îmi dă acest drept. În articolul 30 din Constituție avem libertatea de exprimare, care scrie așa: libertatea de exprimare a gândurilor, a opiniilor sau a credințelor și libertatea creațiilor de orice fel, prin viu grai, prin scris, prin imagini, prin sunete sau prin alte mijloace de comunicare în public, sunt inviolabile. Ok, și acum să trecem la filmul propriu-zis. Am să vă atrag atenția să fiți atenți la anumite pasaje din videoclip. Da? Începem cu prima imagine. Aici avem prima imagine unde doamna doctor care i-a pregătit vaccinul președintelui mestecă flaconul de 10 ori. Vă rog să fiți atenți că mie mi se pare, asta e părerea mea, că flaconul este gol. Da? Deci nu are nimic în el, doar să preface că mestecă ceva. O să încerc să duc am încercat să fac videoclipul să fie cu încetinitorul. Dacă vă uitați la gura, la gâtul sticluței, are același semn de fiecare dată când întoarce sticluța. Da? Uitați-vă aici. Deci semnul este același. Nu să zici că îi rămâne sau că se schimbă, dacă ar avea lichid în ea, s-ar schimba imaginea de acolo. Uitați. Deci părerea mea că sticluța este goală. Țineți minte asta, da? A terminat de mestecat. Aici avem imaginea originală, nemărită, nedată cu încetinitorul. În care părerea mea că nu se află nimic, e goală sticla. Țineți minte asta și o să vă spun de ce. Vă spun că e goală sticla. Uitați-vă acum, da? Cum acul depășește lichidul în sticlă. Și doamna trage aer în seringă. Și aici cu încetinitorul, da? Uitați-vă cum acul depășește lichidul și doamna trage în seringă aer. Nu trage nimic. Da? Uitați-vă mai de aproape. De-aia am și am mărit și l-am făcut în slow motion, adică cu încetinitor. Uitați-vă la A că depășește lichidul, ea trage doar aer în siringă. Aici trage ser din bidonul ăla, da? O
seringa cu care a tras din bidon este mai groasă decât cea cu care îi face vaccinul. A umplut seringa cu ser de ăla și bagă serul ăla, seringa aia mare, bagă tot serul în sticluța goală. Care v-am spus că a amestecat-o goală. Uitați-vă cât ser bagă în sticlă până o umple. Da? A umplut sticla cu ser. Și acum începe și să face că trage înapoi serul ăla, dar de fapt nu trage nimic. Trage numai aer. Uitați-vă la seringă. Deci a băgat serul în sticluța goală și acum îi dă la cealaltă asistentă să facă vaccinul. Doamna doctor e o manipulatoare. Părerea mea. Acum se face că amestecă vaccinul propriu-zis cu serul, dar de fapt îi amestecă doar serul. Atât. Stați că vedeți și la Câțu, că i-am făcut și lui Câțu filmul. Același lucru se întâmplă și la Câțu. Uitați, acum ia flaconul. Puteți să vă uitați singuri, căutați pe internet videoclipul, intrați pe Facebook, pe pagina Guvernului României și vedeți singuri videoclipul original. Da? Uitați ce seringă are cealaltă asistentă, una mai subțire, cu mult mai subțire, da? Și decât trage puțin ser din ăla și se duce și spune că îl vaccinează pe președinte. Dar de fapt îl vaccinează decât cu ser, fraților. Asta e marea excrocherie mondială. Am să pun în text, după ce se termină videoclipul, am să-l încarc pe un site de transfer, așa cum v-am obișnuit până acum, să-l descărcați fiecare și să-l dați la cunoscuți, la prieteni, trimiteți link-ul, salvați videoclipul în telefoane, în laptopuri și arătați la oameni, fraților, că ăștia ne prostesc. Uitați, acum ai făcut vaccinul, gata. Tocmai a fost vaccinat cu ser. Da? Și acum să vă arăt și filmul cu Cuțu. Distribuit să ajungă să vadă câți mai mulți români, fraților. Să vadă prosteala care încearcă ăstea să ne facă, să ne prostească, să ne vaccinăm, dar ei se vaccinează cu ser. Hai să trecem la Cuțu, da? Uitați-l și pe Cuțu. Asta, asistenta asta e mai periculoasă. Aia a fost la început și probabil că a văzut că s-a prins România, asta e mai hoață. Ia uitați cum mestecă ăla. Acoperit cu mănușa. Adică ferit să nu se vadă că e gol. Păi care, mă, tu ești împreună cu noi, gunoiule ce ești? Uitați-vă și la doamna. Haideți să vă explic și la doamna, că și aici am dat cu încetinitorul. Doamna bagă aceea seringă, una groasă, da? Ia uitați-vă. Uitați-vă cât e de groasă. Trage, abia trage din bidonul ăla, că de emoții vă dați seama. Dar totul face ascuns. Să vă uitați că de fiecare dată ascunde ba seringa, ba sticluța cu vaccin. Deci tot ce spun aici sunt părerile și opiniile mele. Uitați-vă ce seringă are. Cât de groasă e. Și e trage din bidonul ăla exact cât trebuie să umple sticluța cu vaccin. Și aici am dat cu încetinitorul. Să vă uitați
cât de lung este acul la seringa asta. Am să încerc să opresc când extrage acul din bidon. Distribuiți, fraților, ca să ajungă la câți mai mulți români. Că probabil are să-l șteargă, dar măcar să apuce să vadă românii cât s-or apuca. Oricum am să pun pe un site de transfer și am să pun linkurile și în textul la videoclipul ăsta și am să fac și o postare pe pagină. Uitați-vă cât de groasă are seringa. Totul face palmat. Sper să reușesc să-l opresc când extrage acul. Nu, că mai e o dată. Uitați-vă cât de palmat pune să nu se vadă că e sticla goală. Uitați, bagă jumate din aproape o seringă întreagă, bagă peste vaccin. Păi de unde mai intră o seringă întreagă peste lichidul care e în sticluță? Ia uitați-vă. Uitați-vă că iar am dat cu încetinitorul. Dacă sticluța aia are în ea vaccin, cum mai intră o seringă de ser peste vaccin? În sticluța aia atât de mică. Uitați-vă la ea. Păi unde a intrat serul ăla dacă în sticluța aia era vaccinul? Uitați, nici nu ține palmatul ăla să vedeți că se vede acul. Cam aici se vede. Uitați. Uitați acul aici. Îl vedeți deasupra la lichid. Lichidul e până aici. Da? Și acul uitați-l deasupra. Tot la fel extrage aer. Dar rămâne serul care l-a băgat seringa aia plină. Uitați cum trage în seringă, nu e nimic. Păi sunt constrângeri, Ali Mihaela, dar asta trebuie să ia fiecare atitudine. Cum să mă vaccineze pe mine cineva, să mă constrângă să mă vaccinez? Niciodată în viața lor. Mai ales ce am văzut aici, niciodată în viața lor, poate mort să mă vaccineze. Trage numai aer și rămâne serul care l-a băgat de prima dată. Dar uitați-vă, nu mă ascultați ce vă spun eu. Poate eu aberez. Intrați pe pagina de Facebook a Guvernului României și căutați în postări, în articolele care le-au postat, căutați filmele originale. Nu ce am făcut eu aici. Asta înseamnă fals.
Și pentru fals trebuie pedepsiți, conform legii. Uitați aici când scoate acul. Uitați-vă cât de lung e acul. Ia uitați-l. Păi ajunge până în fundul sticluței. Uitați-vă la el. Și normal că ajunge să scoate numai... Uitați-vă unde e lichidul. Lichidul e până aici. Și normal că ajunge acul unde e deasupra lichidului, unde e numai aer. Ea trage aer și spune că a scos serul. Și ce mai e acolo? Așa s-a vaccinat și Cuțu. Acum mestecă serul, atât. Că altceva nu era în sticluță. Uitați, arată numai cu eticheta spre noi ca să nu vedem cum e în sticlă și ce e în sticlă. Și acum îl arată pe viteazul ăsta care s-a vaccinat el cu vaccinul anti-carcalac. Uite, mai și scrie pe el: împreună învingem pandemia. Băi, tâlharilor, băi! Voi credeți că toată lumea, toți românii sunt proști? Tăbița Vuc, ia și urmărește filmul de la început. Uitați ce seringă are cealaltă asistentă, cât e de subțire. Ne vedem pe 1 februarie la ora 12 în Piața Universității și plecăm în marș spre Piața Victoriei. Și singur, dacă ajung acolo, singur plec. Eu nu accept ca tâlhari ăștia să mă vaccineze nici pe mine, nici familia mea. Uitați-vă cum stă ăsta. El știe că nu se întâmplă nimic, că îi face vaccin doar cu serul. Uitați-vă la el. Uitați-vă cât de... Acum așa arată cum îi face vaccinul. Dar dacă dăm puțin înapoi... Stați un pic, că am uitat să vă atrag atenția. Deci ați văzut-o pe prima asistentă, doctoră ce era? Cum ținea palmată sticluța, uitați-vă la fata asta, cum o ridică în sus și ne arată că ea extrage din sticluță vaccinul. Dar aia înainte, de ce nu ne-a arătat cum bagă serul, cum e sticluța? A ținut tot timpul sticluța palmată. Distribuiți și veniți, fraților, pe 1 februarie la ora 12 în Piața Universității. Nu uitați că noi e și număr și putere. Vasilică Necel, nu e obligatoriu, dar te constrânge, nu o să te mai duci la muncă. Dacă n-ai vaccinul, tu nu vezi ce spune la televizor. Doar pe tine, ce faci? Uitați, gata, s-a vaccinat ăsta. Și mama aia se vaccinează cu ser, băi, fătălăule. Cam asta e, fraților. Sper că am lămurit câțiva dintre voi. Sper
Sper că o să distribuiți și o să se mai lămurească și alții. Așa cum v-am spus, am să pun videoclipul pe un site de transfer, am să-l pun în textul care însoțește acest videoclip, da? Și am să fac și o postare separată doar cu linkul de transfer. Următoarea postare va fi linkul de transfer cu acest videoclip. Ne vedem pe 1 februarie, ora 12, Piața Universității, iar de acolo plecăm în marș către Piața Victoriei. Doamne ajută, fraților, și mergem cu Dumnezeu înainte. Puteți să-l puneți unde vreți, pe Bitch, pe YouTube, pe orice vreți voi. Trimiteți linkul la prieteni să copieze și ei. Care n-au apucat sau nu apucă să-l copieze, le arătați direct după dispozitivele voastre, îl încărcați și voi pe unde puteți să-l încărcați și distribuiți-l, fraților. Și ne vedem pe 1 februarie în Piața Universității la ora 12, de acolo plecăm în marș către Piața Victoriei. Doamne ajută, fraților!